La sentimentul vostru sunt și eu, fraților. Mulțumesc mult pentru seara asta extraordinară aici la Cârșova, fraților. Și hora și tot. Hai, uite, să mai facem o melodie înainte de delegație. Dacă să fie frumoasă melodia asta, o să vin și eu jos acolo cu voi. Dai drumul, tată! Hai să puțin atmosferă aici!